Va cere în căsătorie. Adrian Gog, te rog frumos să vii aici. În fața tuturor, îl avem și pe domnul primar, putem oficia căsătoria. Dragule, stai să vin cu microfonul aici. Bună seara! Bună seara! Ai emoții? Foarte mari emoții. Hai, dă-i florile! Hai, dă-i florile și vorbim după aceea. Așa. Și acum realizăm așa un moment frumos, o ceri în fața tuturor. Vrei și repetiție? Bun. Atunci mai țin eu oamenii de vorbă. Ești pregătit? Spui tu când ești pregătit? Da? Tragi aer în piept. Tragi aer în piept. Așa? E bine? Ai pulsul accelerat. Se vede? Te tremură tot. Deci tremură cămașa pe el, pe cuvânt. Așa. Deci, atenție. Să auzim. Am foarte mari emoții. Hai să te așezi în genunchi, te rog frumos. Hai, ca să fie așa momentul. Nu, doamnelor, nu? Așa e frumos. Bun. Așadar. Vreau să te întreb dacă vrei să fii soția mea. Pentru tot restul vieții. Sigur că da. M-a emoționat. Sunt profund emoționată. Nici nu știu de mine trecut așa ceva. Ea nu știa că vine aici. Domnule primar, deci avem de organizat o căsătorie. Mulțumim foarte mult și să vă dea Dumnezeu mulți ani împreună și iubirea voastră să treacă dincolo de timp. Să ne revedem, uite de ce nu aici cu voi, căsătoriți, pentru că la ediția următoare Anișoara sigur va fi prezent, așa-i? Mulțumesc tare mult, sunt profund emoționată. Nu m-am așteptat la așa ceva. Dar știai că o să te ceară? Știam, sentimental, din suflet, știam că va veni momentul. Uite că s-a întâmplat astăzi, să ții minte asta. E o zi importantă aici, în fața tuturor. Tânărul domn a trecut peste toate emoțiile. Mai și la... Nu, o să plângă, gata. Mulțumim foarte mult! Trebuie să-l cruțăm. Aplauze! Bravo! Mulțumim frumos! Într-adevăr, vedeți? Asta vă propuneam încă de la primele cuvinte. O călătorie printre emoții.